Cuțău! Cuțău! Oh, e ziua. Cuțău, dar du-te, mă, spre câine și tu. Cuțău! Yo! Af! Să vin să-l iau? Nu. Af! Ștele! Ia! Cuțău! Cuțău! Cuțău, uite-te unde mi piciorul pe care prinde câine. În spate. Vezi că te mușcă, mă, aia. Nu, mă! Ți-ai sclintit. Ai sclintit genunchiul mic. Ia, Cuțău! Cuțău! Io-ți maișe! Cuțău! Af! Ține-le, oprește filmarea.